azi e o zi de muncă obișnuită, zi de luni. Încerc să fac un fel de daily vlog, vlog zilnic sau... Acum, pe bune, cum... dacă faci daily vlog și îl postezi apoi, gen după o săptămână, nu este de fapt weekly vlog? Sau weekly vlog e dacă ai comasa, așa, cam ceva, ce într-o săptămână? Ce dileme am și eu. Cea mai mare dilema mea a fost acum, știi, pe la începutul anului, după ce am trecut așa prin diverse chestii nu foarte fericite. Really, cui îi place să meargă la cimitir, chiar și ca vizitator. Una de marile mele dileme a fost că de ce nu reușesc să citesc cât îmi doresc. Între planificare și dorință e o diferență de concept, de principiu și de sentiment. Și mi-am dat seama cât de mult mă obosesc pe mine toate aceste ecrane. Ăla de telefon. A, telefonul este la încărcat pentru că urmează să am un call cu un client și să fie bine încărcat. Un call. Avem un call cu un client. Este problema acestei perioade, ședințele se transformă în call-uri, adică în apeluri, fie pe WhatsApp, fie pe telefon. Stăm cu căștile pregătite ca să nu ne ardă creierul de atât stat cu telefonul la ureche. Da, să mă întorc la faza cu cititul. Ce am remarcat eu este că după ce stau, adică dacă mă lovește vreo partidă de citit dimineața, e foarte bine pentru că am ochii proaspeți, odihniți. Dacă mă atinge aceeași pasiune, mai spre după amiază, după ce am stat deja și am făcut... Așa cum mi-am dat seama că am creat un document și nu știu dacă am dat save. Și o să am... Așa, bun. Ca să n-am după aia... Că o să închid camera și o să trec cu mutra iar în ecran și să nu închid și pe aia să-mi pară rău. Da. Ne obosim foarte mult ochii de la ecranele astea, nu știu dacă voi ați observat. Bun. Astăzi a nins. De fapt, de ieri a nins. Dar nu e Bucureștiul ăla frumos, alb, de zăpadă. De fapt, nu știu când a fost Bucureștiul vreodată frumos, alb, de zăpadă. Probabil, nu știu, înainte de explozia asta de mașini. Mi-am aminte când am venit în București prima dată. A, nu, prima dată când am venit în București e complet irelevant. Pentru că eram copil și am venit tranzitoriu, adică gen, am venit dimineața, am plecat seara. Se vedem niște chestii. Vorbesc de când am venit, efectiv, să stau. Și anume când am început facultatea. Deci eu nu pot să mă lămuresc dacă am început facultatea 95 sau 96. Dar bine, sunt niște detalii. Oricum, pe vremea aceea. Vreau să vă spun că nu erau, în primul rând, atâtea mașini și mi-aduc aminte, așa puțin comic, că la universitate... puteam să traversăm liniștiți, adică să traversez pe jos, pe acolo pe unde e pusă, deci prin mijlocul intersecției, nu erau nici gărduțurile alea, gărduțurile sau gărduțele sau gardurile de acolo, nu erau, și puteai să traversezi, bine, normal, erai atent că nu era chiar uliță de sat, dar puteai să traversezi acum, bine că sunt gardurile oricum, dar nu știu cine s-ar încumeta să traverseze pe acolo, pentru că este tot timpul un trafic infernal, da, poate cu excepția, nu știu, dacă te duci la între 2 și 4 dimineața, eventual, să fie liber. La fel mi-aduc aminte cât de puține mașini erau parcate în zona universității, pentru că mi-aduc aminte că, între profesori erau foarte puțini care veneau cu mașina la facultate, nu? Noi ne întâlneam cu profesori universitari, conferențiari, oameni grei, cultural, care mergeau cu tramvai, mergeau cu troleu, mergeau cu metrou, nu așa. Iar, într-adevăr, acolo, între universitate și arhitectură, cum era străduța aia, erau locuri de parcare, dar erau așa, la liberă, adică era relaxed, era pe modul... Oricine putea să vină să parcheze acolo, era foarte relaxat. Și acum mi-aduc aminte, în jurul a fost acum
Am făcut bani, mai aveam niște treabă pe la universitate și mi este oroare de parcarea aceea subterană, care apropo este super hidoasă și tot timpul este întunecoasă și cu bălți pe jos. Și mereu mă duceam pe străduță acolo și parcam la Capșa și da, recunosc, eram mereu cu 5 sau 10 lei pregătiți ca să dau paznicul de acolo să-mi dea voie să stau chipurile pe locul unui mare turist care a venit la Capșa cu mașina. Așa. Pentru că mi-era oroare de parcarea aceea, îngrozitor. Și cât de greu găseam loc de parcare acum puține ani față de cum era acum câțiva ani. Pe altă parte, uitându-mă așa, știi, în urmă, chestia asta cu venitul în București și cu statul în București, probabil că era o șmecherie acum câțiva ani buni. Mie acum nu prea mi se mai pare o mare șmecherie, vai, mă duc în București. Dar eu în București ai șansa, da, acum nu mi se mai pare o șmecherie să te mulți din provincie în București, decât așa cum am zis, dacă chiar îți cauți un job mai, nu știu, mai bine plătit, pentru că este adevărat, în continuare în București ai șansa să găsești un job mai bine plătit, din alte puncte de vedere, nope. Dar sincer, eu nu mă văd îmbătrânind în București, cel puțin, poate aș menține... Am menține ceea ce avem aici, așa, să avem gen apartamentul din capitală, dar nu mă văd, știi, după ce aș ieși la pensie, deși nu am în cap chestia asta că ești la pensie, nu mă văd când prea mulți purici pe aici. Da, na. Asta e bun, nu știu cum se va numi asta, daily vlog, weekly vlog, whatever. Dar o să filmez așa mai multe zile și o să-l postez probabil undeva pe weekend. Va fi așa un fel de experiment, probabil, să văd dacă pot așa să facă un fel de telenovelă, foileton, știi, filmat mai multe bucățele și cum a stat într-un... Nu că n-aș mai fi făcut chestia asta, o făceam pe mai puține zile, acum încerc să o fac așa de luni până vineri, o chestie, nu știu. Să vedem cum o ții asta. Pentru că anul ăsta mi-am impus să am cel puțin o oră de lectură pe zi, mi-am pregătit acum aici dogul de citit cu Panda, ce loc poate fi mai drăguț, Păturică pernuțe și asta e o carte franceză, Flaubert, un cœur simple, o carte așa, și simpluță și ușurel de citit și e începută de anul trecut, spre rușinea mea, la un moment dat o și luasem cu mine când am plecat la părinții mei, dar nici nu mi-a stat vremea să citesc acolo. Deci, hai să ne apucăm și de citit un pic anul ăsta, adică eu în special, mie îmi zic. Astăzi, în sfârșit, m-am mobilizat și am făcut și eu o comandă la cei de la Vioris. Ce este Vioris? Vioris este o firmă care face parfumuri, firmă absolut românească, adică și parfumierul este tot româncă. Este o doamnă care a lucrat pentru Farmec, pentru că și Farmec a avut cândva parfumuri, chiar parfumuri, dar în orice caz erau deodorantele care, dacă vă aduceți aminte, celebrul Farmec 16, pe care eu personal îl regret foarte mult, pentru că n-am fost inspirată să păstrez niciun tub de acela, dar cine s-a gândit că peste câțiva ani va fi atât de prețios? Ah, vă vorbesc așa de printre tufe. Îmi băga cea la mine în față. Dar nu de alta, dar chiar oboseala mi-a afectat și tenul. Mâine ajung la Coco, sunt vopsesc. Și apropo că vă spuneam de Vioris, mai vreau să vă spun de parfumurile Miraj. Apropo, dacă are cineva vreo sticluță rămasă din un vechi parfum Miraj și se îndură fie să-l dea la schimb, fie chiar să-l vândă, să-mi dea de veste, să-mi lase un mesaj privat, pentru că la fel nu am fost inspirată să păstrez nimic de la mama, de la bunica, de la mătușile mele, gândindu-mă, adică la vremea aia, cine se gândea înainte de Revoluție și la puțin timp după Revoluție, că aceste parfumuri vor fi așa, un fel de... totuși... vor fi un fel de mici comori. Ca atare, la Muzeul Parfumului, pe care găsiți în permanență la magazinul Botic, pe calea Dorobani, în București, găsiți acolo, sunt niște sticle vechi de parfumuri românești. Da. Acum, la capitolul parfumerie românească,
dacă ar fi să numesc, adică noi creatori știu că există, pe lângă Raluca Vasile, știu că mai există niște oameni de care nu-și fac foarte multă reclamă, dar să zicem mărci de parfumuri românești, dar făcute sub coordonarea, să zicem, unui român, dar nu, care nu este parfumier, ar mai fi, na, cei de la creator de Motion au făcut niște parfumuri, cei de la Elysée la fel au făcut niște parfumuri care tot așa, din ce știu, nu sunt făcute cu parfumier român. Nu, da, ia stați puțin. Elysée Parfumerie. Da, cât vorbesc acum cu voi să le și caut. Da, și Elysée Parfumerie am văzut că a scos mai multe parfumuri sub, ar veni sub marcă proprie. Stați puțin să-i găsesc pe aici, brands. Oricum știu că au scos la român și ea, parcă să, nu știu, să nu spun eu prostie. Le găseați oricum și în, de că nu le găsesc aici, se găseau și în în Douglas și în Marionneau. Așa, după aia, na, Flavius de la Niche Scent, care a scos și el împreună cu Miguel Matos și numai mai multe parfumuri. Da, uite, văd că acum au scos Hora, Vis, Roa, Nor, cei de la Elysée. Deci sunt multe parfumuri, să zic așa, are multe. Sunt și ceva parfumuri în de creație românească, să spun așa, se cheamă Brands de Romanie, Essence de Romanie, scuze-mă, Essence de Romanie este marca, da, marca creată de cei care se ocupă de Elysée. Așa, și da, probabil că vor mai urma. Când o să vină parfumurile, mod cert o să vă povestesc despre ele. Astea de la Viorism, mă refeream, să vedem pe unde mai bag eu acest. Optimiști, mai coco. Atunci mai închidem și lungimea puțin. Da, exact, păi asta spuneam. Să iasă așa un balaiage. Da, eu încercam să-l conving pe Coco că eu după o perioadă în care nu m-am mai vopsit, nu m-am mai ocupat de mine și așa, acum nu mă interesează, chiar aproape sunt dispusă să mă fac și șatenă, dacă vă puteți imagina. Și îl băteam la cap să nu se streseze, el fiind atât de bun pe ceea ce face, normal că vrea să-mi obțină blondul pe care mi l-am dorit eu mereu și pe care el practic mi l-a făcut. Ideea este că după perioada asta mai dificilă sunt foarte sensibil la amonia, practic la toate mirosurile astea mai agresive și chiar nu mai suport. Iar blondul adevărat iese cu amonia, că așa e, da, zice aici. Să vedem, poate mai încercăm și cu altceva în altă dată, dar na. Cam asta e. Acolo îl vedeți pe Mihai care s-a tuns. Poți faci tu cu mâna puțin la cameră dacă vrei. Dar n-ar trebui să mă văd? Cum? Păi te vezi puțin. Te vezi puțin. Da, așa am zis că de acum nu prea mai am voie. Nu prea mai am voie, în fine, între ghilimele. Nu prea mai vreau să-l arăt pe el ca să motiveze să-și facă singur canalul de YouTube ca lumea în continuare. Nu, Mihai? Da. Da. Bun. Trebuia să nu-ți spun, dar chiar uite de sistemul ăsta de la Kione chiar habar n-aveam. Așa, deci ai baza, un sistem de personalizare a produselor profesionale pentru îngrijirea părului, se numește Kione U, ceea ce înseamnă că este făcut special pentru nevoia părului tău, pentru că s-a demonstrat că unele tipuri de păr au
mai mult de o singură nevoie. Da, cred că toată lumea are nevoie de mână. Și atunci, prin acest sistem pe care l-au creat, avem baza de șampon și balsam și 10 elixiruri, 10 sunt? 2, 4, 5, da, 10 elixiruri prin care poți să personalizezi baza respectivă în funcție de nevoia pe care o are părul tău. Eu văzusem ceva, căr. Aha, uite, asta e pentru părul creț. Elixirul pentru păr creț, adică un păr creț care are nevoie de a-și reface forma naturală a crețului și, spre exemplu, nutriție sau luciu sau volum. Da, da, da. Ideea este că se pot face peste 100 de combinații. Da, asta sunt ia uite, cool brown și cool blond. Cool brown este pentru persoanele închise la culoare și atenele care la un moment dat firul de păr capătă un reflex roșiatic. Da, exact. Ăsta nu mai lasă să ce mișto mai capete acest mișto reflex roșiatic. Foarte tare. Pentru roșcate avem roșu, se pot crea și șampoane roze. Wow. Înțeles. Se găsește doar în saloane, din păcate, pentru că este un sistem... Ba nu din păcate, păi mie mi se pare că e normal să fie în salon, să ți-l pregătească cineva care știe, nu să mă duc eu să le fac varză acolo. Da, exact. Da, ce mișto, habar n-am avut. Deci, practic, tu pleci de la, când pleci de la salon, pleci cu șamponul personalizat fix pentru tine. Da. Asta chiar mi se pare. Care vine numai în cutie, dar vine ambalat într-o cutie foarte drăguță, care îți poartă numele. Vai, leșin. Deci când mai ai de asta o să vreau și eu. Da. Cât ai zis că e 90 și? E 95 de lei șampon, 95 de lei balsam. Un preț recomandat de la... Da, da. Foarte mișto. Chiar ca lumea. Se pare mișto. Și de când au lansat ei chestia asta? E lansat, cred că, de câteva luni. Foarte. L-am și eu, din octombrie. Da. Ceva. Din octombrie l-am și era lansat de 4. Da. Deci e ok. Foarte mișto. Da, s-a dat ca pâine afară. Da, pe cred și eu. Eu, dacă acum m-am trezit, las că nu-i târziu nici acum. Ăla, de exemplu, mă gândesc la ăla, cool blond, niște shine. Cool blond este șamponul silver. Dar eu pot să fac cool blond și, spre exemplu, hidratare. Da. Și atunci, ți-l țin silver părul și îl și hidratez. Practic, sunt două produse într-unul. Da. Două șampoane într-unul. Da. Foarte mișto. Chiar mișto. Da. Deci uitați-vă ce, cum se cheamă, culoare, ce, în fine, am să îi dau eu la un moment dat cu o camera să mă filmez așa după ce mă aranjează. Cert este că după, cât să zic așa, 2 luni jumate de întuneric, adică ajunsesem de nu mai suportam eu să mă privesc în oglindă, acum sunt mega mulțumită. Deci îmi place foarte mult culoarea asta. Deci culoarea asta acum, de acum. Da. Da? Îmi faci culoarea asta. No, love it. Băi, până ce-i plecat? Nu te dau să pleci. Mă măric cu mine acum. Mamă. Și frate, și cum l-ai făcut așa? Nu știu. Frate, nu știu cum îți iese, deci. Și cât de... Când îl faci așa, ți se pare că oricine poate să-l facă. Ei, da. Gata. Astăzi e vineri, în sfârșit a venit vineri, tare mult am mai filmat de-a lungul săptămânii și astăzi este ger. E probabil gerul acela care ar fi trebuit să fie gerul boboteței și așa. Astăzi mi-am planificat niște unboxing-uri. V-am mai arătat, cred că pe story sau pe Facebook, nu știu, că a fost o promoție așa mai deosebită la Libris și mi-am comandat niște cărți.
Acolo mai am un colet de la Via Naturalia și cred că mai am ceva de... Da, și de subtul lui mai este un colet de la Farmec, tot așa cu chestii comandate. Ar mai trebui să vină astăzi un colet, mai aștept un colet și că asta aș vrea să le... Am mai comandat ceva, o să vedeți ce. De fapt, v-am anunțat un pic mai înainte în clip. Că de asta vreau să le am pe toate desfăcute, puse la raze UVC pentru dezinfectare și apoi să mă apuc să fac unboxing, ca să nu mă repet. Cred că lumina asta naturală de azi atât de frumoasă, parcă mi-a fost trimisă ca să-mi văd mai bine culoarea pe care mi-a făcut-o Coco. Ați văzut un pic mai înainte, a reușit în sfârșit. Băi, știți cum e când ajungi la stilist, la coafer, la cum vrei să-i spui, după ce n-ai fost aproape 3 luni de zile? E ca un fel de... Așa de recalibrare, vorba lui Coco. Acum îți place și ție de tine, da, adevărul că dacă în ultima perioadă am fost așa foarte detașată de... Adică n-am fost detașată, am fost concentrată pe alte priorități din viața mea. Am pus deoparte toate lucrurile astea, n-am mai fost la sală, n-am mai fost la masaj, n-am mai fost la nimic. Nici la epilat, nici, adică toate lucrurile le-am făcut eu in-house, adică eu cu mânuțele mele cât am putut, dar vopsitul, în vopsit nu m-a băgat deloc și știu că îi și spuneam lui Coco la un moment dat că avusesem eu ideea creață să-i zic, auzi, să-mi faci un colet cu ce vopsele ar trebui să așa, mi le trimiți, normal, ți le plătești așa și mă fac eu singură ca să-mi zici instrucțiuni. După care îi dau eu mesaj, să peste vreo două zile, zic, Coco, nu-mi trimite nimic, pentru că îți dai seama că dacă eu mă apuc de făcut ceva, va ieși varză de bruțel puțin spus și ar fi păcat să-mi bat joc de munca ta. Pentru că, până la urmă, evoluția părului meu din, cred că din ultimii 2 ani Coco, nu? Cam de 2 ani cred că îmi lucrez părul, ca să spun așa. Nu vreau să o stric eu acum în foarte puțin timp cu ideile mele crețe. Și așa că am rămas o perioadă mai lungă de timp nevopsită, nimic. Da, iar acum vreau să vă spun, îmi place atât de mult culoarea asta, deși Coco a fost, nu știu dacă v-ați dat seama din clip, din clipul ce s-a filmat ieri, din bucățica aia, i-a fost cam nemulțumit pentru că eu îl cred, el este un super profesionist și vrea ca totul să iasă super impecabil, adică dacă el gândește lucrurile într-un fel și trebuie să fie rădăcina care să fie în acord cu nu știu ce și n-a fost și a remarcat el acolo o diferență microscopică că nu e nu știu cum, că la la la, eu n-am mai vrut vopsea cu amoniac. Pentru că probabil și stresul care s-a acumulat în această perioadă mi-a ridicat așa foarte multe sensibilități pe mai multe zone și am zis, te rog eu mult, zic, nu mai impune vopsea cu amoniac, deși în ultimele, la ultimele sesiuni le-am tolerat fără probleme. Am zis, acum sunt atât de sensibilă că parcă uneori nici propriul miros nu-l mai suport și asta știu că se întâmplă din cauza stresului crescut. Bun, iar acum o să mă machiez. M-am machiat de nu știu când. Bine, atenție, să ne înțelegem. Cine se așteaptă, adică cine este nou pe acest canal de YouTube, cam știe ce numesc eu prin machiaj. Bineînțeles, am fost înainte, mi-am demachiat și mi-am rehidratat tenul, chiar dacă sunt câte acum 3 fără 10. Și să fac ceva foarte, foarte ușor. V-am vorbit despre acest produs de la Gerovital Beauty, un anticearcăn colorat. Toate încercările sunt ușor colorate, de fapt unele chiar foarte intens colorate pentru că sunt corectoare, pe care am să-l folosesc un pic pentru zona de sub ochi, în special este un produs pe care eu l-am menționat pe blog ca fiind în, am o oglindă aici dacă vedeți că mă uit așa mai ciudat, pe care l-am menționat pe blog, dar va fi menționat și în cum se cheamă, în preferatele anului 2020, pentru că da, va fi o serie de clipuri, nu știu cum am să fac, pentru că mă uitam la un moment dat că totuși sunt produse din mai multe categorii, sau o să fac un singur clip și o să fac așa gen capitol acum, preferatele din skincare, cred că așa am să fac, după aia, preferatele din make-up, preferatele din parfumuri, preferatele din așa, și într-adevăr chiar vor fi preferate, adică lucrurile care cu adevărat rămân acolo în vârf, pentru că așa mi-au bloc foarte multe produse de-a lungul anului, n-am ce să spun, sunt produse care îmi plac de ani de zile și pe care continui să le folosesc, uite cum ar fi că astăzi chiar mi s-a terminat loțiunea de la
Sensai, care cred că este al treilea tub în ultimii 4 ani, să zic așa, 3-4 ani, mai știu. Ori al doilea, ori al treilea, oricum au avut și miniaturi. Deci nu s-ar putea să fi fost două tuburi full size și ăsta să fi... și restul să fi fost că mai avut și miniaturi. Bun, și s-a aplicat. Este foarte soft, asta îmi place foarte mult la el. Așa, deci sunt multe produse care îmi plac, dar nu am cum să le menționez pe toate și o să încerc să mă limitez. Ia, uitați aici, pensulele mele m-au așteptat, spălate cu rățele de luni de zile, săracele, nu au mai văzut stăpâna, să spun așa, stăpâna și utilizatoarea. Încă să iau o pensulă de la Aven cu Vrans, din gama Aven cu Vrans, nu știu dacă mai găsiți prin farmacii, cred că a fost un fel de GVP, adică se dădea cadou, nu mi-aduc aminte să fi fost la vânzare. Da, e o pensulă foarte bună, asta vreau să zic, și am să folosesc de la L'Oréal Paris Bonjour Nudista, care mi se pare un dupe, adică o replică foarte bună a produsului similar pe care l-au în gama Lancôme. Este acel fond de ten, parcă feel good, ceva skin good, skin, nu știu, un nume de ăsta așa mai aspirațional. Adică e un fel de... Vai, a oftat Max. Nu știu dacă ați auzit. Doarm la picioarele mele, înțeleg. Genul ăla de produs care nu e nici fond de ten, nici BB cream. E un fel de 2 într-un, așa să spun. Așa e și ăsta. Deci am observat că acum a fost așa o perioadă când mai multe branduri au lansat pe piață niște fonduri de ten, niște produse de-astea de cosmetică colorată, care să nu fie foarte, foarte acoperitoare, dar să fie atât cât să dea un aspect îngrijit tenului. Așa. Deci va urma și un de-asta, cum se cheamă, un preferatele de preferate. Așa. Pentru că sunt niște lucruri asupra cărora vreau să insist. M-ați mai văzut cu anumite produse de-a lungul timpului. Să vedem. Da, ăsta este cu acoperire medie spre slabă. Dar ceea ce vreau să spun, că am văzut acum recent reclama la fondul de ten Derma Blend de la Vichy, care, by the way, este un fond de ten excepțional pentru cine are probleme de ten, adică mă refer probleme vizibile în mod inestetic și care deranjează. E un fond de ten care are capacitatea asta să se așeze oarecum așa și ca volum, adică nu face doar o acoperire în plan, parcă are și ceva particule în el așa care nivelează un pic pielea. Este un fond de ten gândit pentru, clar, pentru tenul acneic, dar tenul acneic cu probleme severe. Și am văzut acolo o reclamă, mi-a plăcut ideea reclamei că nu acoperea perfect, adică nu ducea spre ideea asta de perfecțiune. Aici am o rezervă de la o pudră Armani. Spre acea perfecțiune bune a tenului, flawless, cum mai văd în tutoriale, nu numai la noi, adică make-up artiști care se laudă, vai, am stat 2 ore pe tenul uneia cu acne ca să o fac perfectă. Ideea este că ce mi-a plăcut în reclama asta este că ok, acel fond de ten se aplică, dar nu, chiar și acel Derma Blend, știi, nu este pus așa chiar să acopere absolut tot. Se mai văd niște lucruri și cred că cei care au probleme de ten, deci genul ăsta de acne care este foarte neplăcută și inestetică și așa, ar trebui oarecum ajutați și poate și partea asta de social media la care și ei sunt sensibili precum suntem mulți alții. Să susțină oarecum ideea, ok, îngrijește-te asta, dar nu te strofoca foarte mult să te acoperi. Pentru că până la urmă tu ai o problemă în care asta este, mai bine lucrează la partea de îngrijire decât să pui prea mult make-up pe față și să oprești din procesul de vindecare și de regenerare a tenului. Pentru că orice ați vrea voi să spuneți, oricât de bun ar fi make-up-ul și așa, mai ales într-un proces de vindecare al acnei sau al oricărei alte afecțiuni ale pielii, prea mult make-up și prea des, numai frecărea la asta cu pensule, cu nu știu ce, n-are cum să facă bine. Este un stres pentru piele. Nu se simte bine toată ziua, fleoșca, fleoșca. Și atunci nu aș încuraja o persoană de asta care
are temul cu acne și ce să se machieze foarte mult și foarte des, mai ales, ok, te machiezi la niște ocazii, pentru că nu faci altceva decât să-ți supra-stresezi trenul și eventual să-ți mai ridici alte probleme. Dar la sprâncene ar mai trebui să ajung la Dana să văd cum... O ia ușor, o ia ușor așa cu toate, că nu mă grăbește nimeni nicăieri. Așa, aici am un... ia să punem ochelarii. Da. Cred că se vede bine și pe... Încercam să mă uit să văd dacă nu am rămas cu urme sau ceva. Nu, s-a așezat totul foarte bine. S-a așezat totul ok. Am aici un Beauty Balm Base. Este și balsam și bază de make-up de la Art Deco. Uite, ăsta este un brand în care îmi pare foarte rău că nu m-am concentrat pe acest brand mai mult. Art Deco este un brand de make-up care mi se pare foarte bine gândit, dar foarte smart. Genul de marcă care echilibrează foarte bine lucrurile și partea de produse și partea de nuanțe și partea de texturi, mi se pare că ei fac o treabă foarte bună. Nu sunt atât de vocali pe piața noastră, adică la noi știu că erau la un moment dat la Douglas, sper că mai sunt acolo, dacă nu oricum, îi mai găsiți pe Notino. Nu e genul de brand cu care să ne fi întâlnit prea des. Adică nici nu e genul de brand foarte comunicat. Art Deco, da? Cei care stați în Germania, în special, că acolo este brandul foarte popular, probabil v-ați mai întâlnit cu el. Aici am un lip liner de la Elizabeth Arden. O să-l folosesc acum puțin, așa ca să mă dau puțin. Deci ați văzut fond de ten, un pic de corector, pudră și ruj. That's the make-up. Deci în Germania... În Germania, dacă nu mă înșel, Art Deco chiar îl găsiți și în magazine mai accesibile, mai gen DM, drogheria, adică nu neapărat trebuie să duceți la Douglas sau la Sephora ca să cumpărați. În Germania nici nu știu dacă e Sephora. Că e Douglas. Și cred că aia e ceva, nu știu, uite, chiar... dacă este cineva de pe aici în Germania, aș poate lăsa un comentariu cu ce parfumerie au ei acolo, așa mai... Da. Și am făcut și un pic de contur, nu mare șmecherie. Ei, la ruj va fi acum interesant, că am adus aici o borsetă de la Dior în care îmi țin tot, o mare parte din rujuri. Doar o mare, nu o mare parte, să ne înțelegem. Câteva rujuri, pentru că mai am încă două, trei, așa. Ia uite, am un ruj de la Sensai, pe care l-am mai folosit de mult. Și ar fi o idee bună să-l folosesc acum. Mami, iau niște chips Sensai, au niște produse extraordinare. Extraordinare, o explic eu de că nu-mi place să fac afirmații de-astea hiperbolizante și apoi să caut o pensulă, că este foarte cremos. Acum, pe baza asta, chiar se vreau o pensulă de buze. Gata, hai că am găsit ceva. Nu-mi place să fac afirmații așa și să le las în Sensai e un brand japonez cu multă aplecare pe partea asta mai de artă, inspirat foarte mult din ceea ce înseamnă tradiția mătăsii japoneze. Și un brand care ține foarte mult la aceste ritualuri ale femeilor asiatice. Apropo de asta, a remarcat la un moment dat că așa, în spațiul ăsta online, multă lume s-a... Dom'le, asiaticele astea se demachează în 7 pași. În 19 pași chiar. Trebuie să înțelegeți că la ei e o tradiție de asta, de, cred că, de peste 2000 de ani. De peste 2000 de ani, cu siguranță. E un cult de ăsta, al frumuseții, al îngrijirii față de sine. Gândiți-vă că ei au obiceiurile astea de a se spăla, de a se îmbăia, de a se așa de foarte multă vreme și au fost cunoscuți, practic, la nivel mondial, în istorie, na, femeile asiatice și, practic, modelul geișei era... recunoscut ca modelul ăla absolut de îngrijire de așa. Pentru că geisha nu este ceea ce toată lumea, nu se înțeleagă că am ruși pe deget,
Geisha nu înseamnă prostituată, geisha la ea înseamnă cea care acompaniază sau avea traducere și oarecum cea dintr-o perspectivă artistică. Ca să devii geisha în cultura japoneză, în primul rând, trebuie să știi foarte bine dansul ăla lor, muzică, să știi să stai de vorbă, să fii spirituală, să poți să faci poezie rapid, așa, să stăpânești foarte bine arta conversației. Că urmează apoi, există și această parte de erotism inclusă în toată ecuația asta, dar ea vine, poate veni la final, dar nu obligatoriu. Practic, se spune că în istorie și așa, geișele erau cele care oarecum asigurau preludiu, iar cele care erau cu adevărat curtezane făceau partea de servicii de natură sexuală, să spunem așa, sau de, nu știu cum se numea pe vremea aia. Dar ele făceau toate lucrurile până acolo. Trebuiau să stăpânească arta ceaiului, arta de servire a mesei, știu, mult mai multe alte lucruri decât lasă să se înțeleagă astăzi acest nume. Da, nu știu cum am ajuns de la un machiaj la geisha, dar în fine. Ideea este că acum o să fac unboxing-uri, pentru că ce ar fi un clip pe Beauty Barometer dacă nu ar fi și un unboxing, nu de alta, dar am făcut niște comenzi, pentru că la început de an am remarcat că îmi lipsesc diverse lucruri, așa, și o să vă arăt imediat despre ce este vorba. Da, și ăsta este primul colet, este de la Farmec și se comandă la Farmec pe tot felul de chestii, mai mult de astea utilitare, o să fie mai puțin cosmetice, decât cum sunteți voi obișnuiți, că de obicei când vorbesc despre Farmec, e vorba despre cosmetice, dar nu, de data asta am luat alte lucruri de la ei, sunt și niște cosmetice, dar sunt mai puține cosmetice. Uite că începem cu niște șantioane. Cred că ați remarcat și voi că atunci când faceți comandă la Farmec, întotdeauna primiți și eșantioane. Am primit din crema Lift Ultra Activă de la Slavital, cred că este una dintre cremele pe care am lăsat-o mătușii mele și ăsta este șampon anticădere din gama Dermavital Dermaplus. Ei, asta a fost, să zicem așa, o achiziție pe care o tot planificasem de foarte multă vreme, vreau să reiau. Folosirea pastelor de dinți Aslamed, nu știu, întotdeauna mi-au plăcut pastelor astea de dinți, mi-am luat asta pentru gingii sănătoase și cea pentru dinți sensibili. Eu am tot folosit pastele de dinți Aslamed și mi-au plăcut, să zic așa, versus multe alte pastele de dinți. Și cu ocazia asta vreau să vă spun că în perioada asta, în decembrie, când am plecat la IMEI, mi-am luat o pastă de dinți Colgate. Vreau să vă spun că a fost horror. Da, lăsa acel efect de gură super curată, dar și am luat un Colgate de ăla, ceva pentru dinți sensibili, unul de ăla, că ați văzut că și Colgate are nu știu câte game și subgame. Am luat ceva mai din gama, să zic, premium al lui Colgate. Vreau să spun că nu mi-a plăcut deloc. Mi-am dat peste cap gingiile, mi-am iritat buzele. Nu mi-a plăcut absolut deloc și vă zic că abia așteptam, bine, nu, atunci mai mergeam prin farmacii, dar aveam alte preocupări în momentul acela. Și tot mereu spuneam, băi, să nu uit să-mi iau paste de dinți, eram și cu mintea așa încărcată cu multe atunci și nu mă puteam concentra și când ajungeam acasă și mă spălam pe dinți, fac, zic, chiar am uitat să-mi iau paste de dinți și chiar ziceam, bă, prima dată când mă așez și eu la calculator liniștită să fac comandă online, mi-au paste de dinți, deci nu știu, eu nu m-am împăcat niciodată cu paste de dinți Colgate, deși știu că sunt oameni nebuniți după Colgate și care spun că, mamă, Colgate mi-a salvat dantura, așa, eu nu mă înțeleg bine deloc. Nu știu să vă spun de ce, n-am stat acum să fac o analiză. Așa, mi-am mai luat dezinfectantul ăsta lor de mâini, dar sub formă de gel. Soțul meu îi place foarte mult acela lichid și are mereu în mașină, așa. De acela sub formă lichidă, dar mie îmi plac dezinfectantele sub formă de gel, nu-mi plac astea. Și m-am bucurat când am văzut că a scos Farm și... Bun, ce am mai luat aici? Am luat, bineînțeles, săpun lichid, pentru că săpun lichid ăsta e cel cu glicerină normal, banal, nu e nimic deosebit. Și apropo de asta, am mai stat de vorbă și cu... Uite, am stat de vorbă cu o asistentă medicală care îmi spunea, uite, altă mostră, asta e tot gama așa. Și ați văzut practic și voi și în informațiile date despre, de Organizația Mondială a Sănătății, că apropo de asta, de COVID și de toate informațiile care circulă în mediul online, mă simt și eu un pic responsabil în toată chestia asta, pentru că am aici un public de câteva mii de oameni care sunt activi și care mă ascultă. Băi, fraților,
consultați sursele cât mai oficiale și cât mai clare pe tema asta. Lăsați toate lucrurile care circulă pe Facebook și pe toate canalele de social media, care mai de care mai... Informați-vă din surse clare și din sursele abilitate să vă dea informații pe această temă. Și ca atare, medicii au spus foarte clar, este suficient să te speli pe mâini corect cu absolut orice fel de săpun, săpunul care conține săpun, acea sodă specifică, sulfația aceea. Și dacă mai sunt și alte săpunuri, în fine, așa, nu trebuie să te dai cu 3 kg de spirit și cu nu știu ce, mai ales dacă nu ești în... Adică și ăștia care lucrează în medii mai riscante, este ideea doar să te speli foarte bine pe mâini, să respecti chestia aia, parcă 20 de secunde de săpunire, care trebuie să vă arată acolo, chiar pe site-ul Organizației Mondiale a Sănătății, găsiți, faci așa, și așa, și așa, și așa, și așa, și este suficient să fie apă cu săpun, da? Nu trebuie să vă luați săpunul de nu știu care și așa. Toate funcționează dacă le folosești corect, da? Acum că vrei tu, te simți mai deosebit dacă ții nu știu ce săpun, dar este o alegere a ta, dar nu înseamnă că dacă te-ai spălat nu stai cu săpunul ăla, cum la fel am văzut, uite, cum se întâmplă la fiul meu, dată că, da, mai trebuie să-i mai țin în teorie cum se spele pe mâini, vine de afară, puc, își pune o tonă de săpun lichid, nu, floș, cu apă și s-a dus și zice, nu, mami, nu așa ne spălăm pe mâini. Și insistați și voi, cu copiii, cu cei din jurul vostru, chiar dacă deveniți cicălitori, pentru că este foarte importantă spălarea pe mâini. Și vreau să vă zic că de spălarea asta pe mâini corectă, știu de la cursurile de igienă pe care am făcut în cadrul unor companii mari, unde am lucrat, unde era ceva treabă și cu partea asta de HACCP, de... ce înseamnă, nu știu să vă traduc exact, adică e o prescurtare, înseamnă toate acele norme pe care le faci ca să previi riscuri de contaminare când lucrezi în industria alimentară sau când lucrezi în locuri cu mulți oameni. Și erau aceste instrucțiuni de spălat pe mâini încă, deci nici habar n-aveam ce la COVID, da? Și eram învățați despre chestia asta, cum să ne spălăm pe mâini, de-aia nu știu. Vedeți voi, în societatea asta, atâta avem iPhone, senzori peste tot. Nu ne putem, mă scuzați, pișa dacă nu avem aplicație pe telefon care să ne spună când să ne pișăm și cum, dar nu știm să ne spălăm pe mâini. Iertați-mi de exprimarea un pic mai licențioasă, dar în momentele acestea efectiv se impune. Da, am văzut că au șervețele umede, cei de la Farmec, și am zis, păi da, stai puțin că îmi trebuie și mie. Și mi-au luat pentru geamuri și oglinzi. Mama, te rog să remarci că am luat așa ceva, nu-ți garantez că voi șterge de foarte prea curând geamurile, dar eu le-am luat. Oglinzile o să le șterg, bineînțeles. Era o chestie de familie, așa. Astea sunt universale, da? Bun. Ceva cu sticlă. Și am observat ceva. Că nu se mai găsesc deodorantele astea de la Farmec. Iartă tu cu atentă și obsedată și a luat 3. Din astea, am mai găsit un format mic, din ăsta, Gero Vital Evolution. Și doar aroma păr. Da? Doar ăsta mai era. Mie îmi plac foarte mult și am avut în full size de multe ori. Și acum eu intru așa ca o căprioară frumos pe Farmec și dau să cumpăr full size. Oh, și nu mai era. Ori o fi o pauză pe stoc, dar eu speriată, puteam să întreb că am cu cine să discut la Farmec, dar nu. Mi-am comandat repede, am zis să fie 3 de astea acolo de beca, după aia am timp să discut cu oameni, să întreb, băi, mai, o să mai existe asta pe piață, nu o să mai existe, să-mi fac stoc la el, să nu știu, mi-a place foarte mult ca la textură, ca miros, bineînțeles, ca să faci stoc cât nu expiră. Așa, și mi-am mai luat aici detergentul lor de vase, din gama asta, nu fără verde, da, și bien sûr, un lucru foarte util la casa omului, pentru că am. Vorbim despre atâtea lucruri, dar este foarte important ca oamenii să aibă o budă curată. Acesta este un lucru la care țin în mod special și v-am mai povestit o dată că nu știu ce actriță mare, ori Barbara Streisand, ori Susan Sarandon, a spus odată că ok, da, am personal de curățenie în casă, dați seama, vorbim de vedete la Hollywood, dar că nu așa. Dar cred că Barbara Streisand a spus așa, că ea totuși când ajunge acasă, după turnee, după filmat, după studio, ce, ea o să prima dată zice și spală ea cu mâna ei WC-ul. Are o chestie ca ei, e o chestie și o înțeleg. Și cred că multe femei așa care suntem mai de modă veche,
Pentru care mă consider și eu. Eu am combinații așa de chestii. Bă, nu știu, e o chestie a ta de curățenia ta așa personală. Adică, bă, în baia ta, oricâte servitoare ai avea sau oricât, bă, totuși vrei să mai pui și tu, știi, the last movement, adică ultima mișcare, finalizare, să zic așa, a curățeniei din baie, vrei să o faci tu ca femeie. E o chestie așa, nu știu. Asta, să știți că, uite, am învățat și de la mama și de la femeile din familia mea, îmi aduc aminte de bunica mea, Dumnezeu să o ierte. Când mai venea musafir și nu știu ce, după ce făcea curat toată casa, nu știu ce, da, ultima tură era pe la baie, să mai verifice că e chiuveta în regulă, că e toaleta în regulă, că e hârtie igienică, că e săpunul curat la locul lui, că este un prosop curat pus acolo pentru musafirul mea. Știi că, băi, detaliile astea le-am învățat de foarte mică, vreau să spun, de la 5-6 ani. Le-am văzut întâi, apoi am fost implicată în chestia asta și mi-a prins foarte bine. Da, vedeți? Sunt niște lucruri așa care țin de educația asta elementară, care aș vrea să fie încurajate de educația de astăzi, pentru că se pierd. Și e foarte păcat, pentru că, din păcate, ni se duce buha, ni se duce bucul, ni se duce un renume greșit în lume, că românii sunt nespălați, că românii... Și nu este așa. Noi, totuși, ca nație, nu suntem chiar atât de murdari și atât de... Știi? Și e păcat. E foarte păcat. Gândiți-vă că noi avem farmecul, nu știu câți ani are farmecul, dar e o companie foarte veche și e o companie care a rezistat tocmai pentru că există tradiția asta, există consumul ăsta. Nu poți să spui că aud mereu că româncele sunt nespălate, că româncele nu se dau cu cremă, că vai, că alea din Italia, că nu știu ce, că alea din Franța, nu știu ce. Măi, fetelor, eu am fost în Franța prima dată în 1995. În 1995 am stat în casa unei învățătoare. Da, era femeie educată, că la ei nu era numai, nu făceai numai, de pe atunci era chestia asta, nu făceai doar ca un fel de liceu pedagogic, trebuia să faci un fel de școală post-liceală, cum ar veni în sistemul nostru, ca să devii învățătoare. Femeia asta nu se epila la sub braț pentru că spunea că e periculos, că poți să faci cancer. Da? Și era o chestie în Franța, nu am nicio jenă să vă spun, femeile puțeau a transpirație pentru că aveau chestia asta, ca să nu se dea de la sub braț, să nu se dea cu deodorant, că o să se irite, că o să... Apăruseră pe atunci niște curente, așa, și ele credeau în chestia asta. Vorbim de oameni educați. Iar ei au fost foarte surprinși, văzându-mă pe mine că eram foarte, foarte îngrijită, adică mă epilam, mă rădeam sub braț, mă dădeam cu deodorant, așa învățasem de acasă, vorbind de 1995, vă rog frumos, ca să ne înțelegem, la 6 ani după Revoluție, când noi românii eram considerați ca niște maimuțe. Apropo, am și fost întrebată, da, nu trebuia să fii un pic mai neagră? Zic că nu. Da. De asta vreau să zic, să nu ne mai... Noi, în baza noastră aia veche frumoasă, suntem un păr foarte curat, foarte frumos. Ne-am împuțit acum din toate tendințele astea urâte care au venit în ultimii ani, când am primit și libertatea asta, am primit și așa o dezlănare. Dar... Da, de asta vă zic, noi avem farmec, asta am zis-o mereu, avem farmec și Gerovital, da? Branduri care demonstrează că româncele mereu au fost atașate, mă, de laptele ăsta Doina, da? Orice amărât avea în casă și la țară dacă te duceai, în bordel alea chinte exista undeva un săpun cheia, da? Și un ăsta. Deci româncele s-au spălat întotdeauna. Și mai avem aici niște colete. Da, am făcut o comandă la Libris. V-am fi arătat de fapt pe stories. Și ce mi-am luat? Mi-am luat Celia Serghi Pânza de Păianjen. Băi, fetelor, în liceu, eu cred că am citit de vreo 5 ori cartea asta. Mi-a plăcut atât de mult. Și ne-am fost acum în biblioteca lor mei, era încă exemplarul pe care am citit din liceu, mă, dar era îngălbenit, era vai de mama lui, nici nu prea mai vedeam bine. Și am zis să-mi iau o carte nouă ca să pot să citesc niștită. Era săracul ferfenițat, ăla era, dați seama. Deci dacă eu citeam pe liceu din el și, atenție, citeam pe același exemplar pe care citise și mama în liceu, deci să cred, cam așa, poate nu chiar în liceu, dar oricum. Deci vă dați seama, vorbind de o carte care are peste 30 de ani de când există, știi, în biblioteca părinților mei, și așa că nu, e săraca vai de capul ei. Și atunci, deși s-a păstrat bine acolo, nu a călcat nimeni cu cearlă pe ea, dar na, hârtia se dezintegrează totuși în timp. Și mi-am luat iar cel la Serghi Pânza de Păianjen, mi-era foarte, foarte dor de cartea asta.
Și ce auziți pe fundal este fiul, cred că se aude așa bine din camera lui, stă de vorbă cu un coleg, pe bineînțeles pe WhatsApp sau pe chelcășos, nu știu. Era asta informație. Ei, și asta, cartea am văzut-o prima dată la Florin Radu, pe care îl găsiți pe coșul bunicii. Și cu ocazia asta, eu nu mi-a zis să vă zic, dar eu vă spun. Florin tricotează căciuli, face căciuli foarte mișto. Este și mare iubitor de parfumuri, mare iubitor de parfumuri. Și din banii pe care îi face pe căciuli, el adună și cumpără mâncare pentru pisicile și pentru animalele abandonate în zonele pe unde trece el. Și chiar se ocupă serios de ele. Ei, și el mi-a spus de cartea aceasta, Chanel numărul 5, scrisă de Marie-Dominique Lelièvre. Ah, Lelièvre, știi ce înseamnă Lelièvre? Lièvre înseamnă iepurile de câmp. Că e Le Lapin, care e iepurile domestic de curte, și Lelièvre, care e așa. Deci pe doamna asta o cheamă Marie-Dominique Iepurele, în limba, dacă să traducem. Chanel numărul 5, biografie neautorizată. Și pentru că am citit cealaltă cărțoaia aia, care cred că o știe toată lumea, a lui Edmond Leroux, parcă, sper să nu-i stric numele autorului, despre Chanel, am zis că musta e, mă uit după ea, că vreau să o arăt, dar v-am mai arătat-o. E o carte clasică, pe care sigur ați mai văzut-o și la mine și la mulți alți blogger, cu coperta, adică e mai groasă cartea, și o copertă negru cu alb, tot așa cu profilul lui Coco Chanel. Și am luat-o și pe asta să o citesc. I-am mai luat și lui fiul meu o carte, dar deja mi-a luat-o de aici. Dacă asta e factura... Crea Nicolate, Chanel, pisicuța care voia să ajungă acasă, i-am luat și eu. Doamne, sper să citească. E o problemă cu copiii astăzi cu cititul. Ei, și eu mi-am luat creioane. Eu 6 creioane cu farmec. Eu scriu cu creion. Am așa aici și creion cu mină și eu sunt un om care scrie foarte bine creion, așa m-am învățat. Și am vrut așa niște creioane mai de calitate, să spun. Și vai, dacă de frumoase sunt astea. Wow! Dar sunt de frumoase sunt și cu radieră. Abia aștept să mi le ascult și să le pun la treabă. Foarte drăguț. Asta mi se pare foarte mișto și de făcut cadou cuiva care știi că este iubitor de... Așa, se plătesc facturile. Da, asta e factura. Nu, asta e AVB-ul. Asta nu e factura. No, pentru că factura o am pe e-mail. Da, în schimb am... Creioanele colorate au fost 29 de lei. Cartea cu Chanel a fost 36 de lei și pânza de păianjen a fost 22,42, că a fost cu reducere. Și am și un semn de carte Libris, ca de obicei, unul dintre magazinele mele preferate. Bun. Deci, apropo, sunt foarte nemulțumită de mine și cred că v-am mai spus asta și cu alte ocazii. Nu reușesc să citesc cât îmi doresc, dar acum o să merg să fac control la oftalmolog și am zis că aș vrea să cer niște ochelari de citit, ca să mă ajute și când sunt mai obosită sau seara când nu este lumină foarte bună să pot să citesc mai mult, pentru că asta mă descurajează. Stau cu ochii toată ziua în calculator și apoi mă simt obosită. Bun, cu Libris am terminat, v-am zis de faza că sunt supărată că nu pot să citesc cât îmi doresc. Am făcut o comandă la Vioris Parfumerii. La Vioris Parfumerii parfumierul sau, da, și cea care deține compania, firma, administrator, este doamna Viorica Opriș, care i-am și spus că vreau să-i trimit niște întrebări pentru un interviu. Mi se pare extraordinar că noi avem parfumieri în țara asta, parfumieri adevărați, dar care nu prea se laudă. Știm noi niște comparații. Dar nu vrem să devenim malițioși, nu-i așa? Bun. Ei, doamna Opriș făcea pe vremuri parfumuri în acele fabrici de pe vremea comunismului, unde se făceau parfumuri, pentru că astea, băi, femeile româncele s-au dat. Deci, parfumurile de la Mirage, parfumurile de la Farmec. Voi vă mai amintiți cine a prins Farmec 16? Exact astea am scris doamnei Viorica și am rămas pur și simplu, mi s-a ridicat părul pe... Deci și acum... M-a emoționat când mi-a spus că este parfumul pe care, la care ea a lucrat în tinerețea ei, Farmec 16. M-am emoționat pentru că sunt foarte multe lucruri frumoase din perioada aceea. Știu că erau și foarte multe lucruri grele. Doamne, cum stăteam cu mama la coadă ca să prindem un deodorant
și aduc aminte, n-am să niciodată, era peste drum de noi, era un magazin de cosmetice. Și când se băgau deodorante și nu știu ce, se dădeau mai mult în spate. Pentru că lumea era, adică dacă ar fi lăsat femeile să dea cumva la în... uitam acum că pe geam a apărut cineva. Se plimbă cineva pe aici prin... pe la mine, prin cartier, foarte ciudat. Deci e o persoană care și-a pus, care face poze. Nu știu cine este și are niște beteală în cap. În fine, ok, să ne întoarcem la subiect. Așa, în parfumerie toate erau, tot mobilierul era așa frumos de sticlă. Ei, dacă s-ar fi lăsat să intre lumea bulu când se aducea Farmec 16 și să pun oana și ce se mai aducea, se făcea panoramă ce era acolo. Și n-am stat niciodată, cum am stat cu mama la coadă și eram de acum mărișoară, eram spre 8-9 ani. Și m-a luat mama, bineînțeles, cu ea și la un moment dat zice ea, zice, ia stai tu după mine. Și că ne-a spus clar vânzătoarea, conform cantității pe care avea și a instrucțiunilor, probabil primite din partea comitetului de partid, se dădea la fiecare tovarășă câte un deodorant și câte un săpun. Și deodorant îți dădea ce nimerea. Era, știi, stai că vreau, dar am desfăcut cutie de favorit. Cine vrea favorit? Știu ce. Și atunci mi-am aduc aminte că am văzut super fericită că am nimerit un deodorant favorit și mama a luat Farmec 16 și am luat fiecare un săpun Oana. Și am fost atât de fericită, iar după aia mi-aduc aminte... mai știu când am plecat eu, o colegă din clasă își cumpărase nu știu ce alt deodorant, tot de la Farmec, și nu se găsea decât la o parfumerie din centru. Am mers, fetelor, vreo 5-6 stații cu autobuzul, am ajuns la acea parfumerie și nu mai era. Și am fost așa... Hai să-mi aduc aminte ce vremuri erau, într-adevăr era foarte greu, nu vi le doresc, nu vă doresc să ajungi în situația aia în care să-ți faci fixativ din apă cu sare de lămâie sau... deodorant din apă cu bicarbonat, pentru că nu aveai, pur și simplu, la un moment dat nu se mai găsea. Foarte greu era. Dar și lucrurile astea când le găseai erau atât de bună calitate, atât de... nu erau atâția... Producția se făcea la scară mult mai mică și se făcea exact de cine trebuie să fac. Da? Nu, acum e plin de... nici nu mai știi, cumperi lucruri care apar pe piață ca ciupercile și nu mai știi ce cumperi. Ei, și doamna Viorica Opriș este din acea generație a oamenilor care... făceau parfumuri într-o fabrică de asta, deci la Farmec a lucrat dumneavoastră. Am aici factura, s-o păstrez și eu mi-am luat, nu mi-am luat încă full size pentru că am tot întâi un pic să mă lămuresc, dar o să-mi iau și full size de la ea. Acesta este apă de parfum stil rafină. Vreau să mă lipelesc pe cum se cheamă. Asta este eau de parfum Black Flower. Yes. Asta va fi full size cumpărat. Deci, îmi aduce aminte de parfumurile alea de odinioară, de foarte bună calitate, pe care le simțeai. Aveam anumite profesoare care miroseau parfum. Și parfumul pe mine nu era așa pentru toată lumea. Ceea ce nu era ok, pentru că toată lumea voia. Acum pe toată lumea nu mai știm să le folosim, sau le folosim abuziv. Vai cât de bine miroase. Nici nu știu să-l descriu, pentru că odată îmi place atât de mult. Știți cum miroase, știți ce mi inspiră. Voi vă aduceți aminte, cele care sunteți în generație cu mine. Când veneau pe vremuri polonezele și vindeau prin parcările marilor hoteluri din oraș, vindeau sutiene Triumf sau chiloți sau mai știu ce. Mă, și toate alea miroseau. Ele miroseau frumos, polonezele. Asta mi-aduc aminte că ele erau mereu foarte spălate, foarte coafate, foarte... Și aveam mirosul ăla de pânză curată, de detergent de calitate, parcă de... mirosul ăla de curat, de femeie curată, dar de femeie curată, elegantă, nu știu cum să... Exact asta mi se pare că mirosea acest parfum, dar și un pic... Parcă e pe acolo și o dură de pudră, de lucruri de-astea... foarte feminine și de mare rafinament. Exact asta mi se pare că miroase. Vai, asta trebuie să-mi iau full size. Miroase extraordinar.
și trebuie să-i le dau neapărat lui mama să le mănâncă. Deci mama sigur o să aducă aminte. Îmi pare rău că nu mai trăiește bunica mea, că bunica mea, la bunica mea mai miroseam parfumurile de la Miraj, de exemplu, alt producător. Deci pe mine mă doare sufletul. Eu dacă aș fi fost statul român, o companie precum este Miraj, aș fi considerat-o patrimoniu național, de cultură, adică de o chestie a mea. Ce pot eu să fac ca antreprenor român, ca inteligență de business românească? Și eu, tot ce ar fi fost oamenii acolo, i-aș fi păstrat. Ce s-a întâmplat? Am zis că Mirajul s-a închis la un moment dat și s-a terminat povestea acum. Și la Farmex nu se mai fac parfumuri, iar Farmex 16 nu știu de ce nu se mai face, pentru că deodorantul Farmex 16 chiar era de o eleganță anume, de acel miros clasic. Și asta și făcut, da? Ce s-a întâmplat cu Mirajul? S-a închis, s-a dat faliment în primul rând, că asta era. Lumea voia turcisme și chestii de consignația. Iar pe terenul unde cândva a fost fabrica, astăzi este un Kaufland. Quoterat demonstrantul. Nu știu dacă am zis corect. Ce este? Ce este asta? Miss You. Vai, dar ăsta seamănă... Stați că miroase. Deci am un flashback foarte puternic, seamănă cu un parfum. Vai, de ce mă enervează, că nu mi-aduc aminte. Seamănă cu un parfum foarte cunoscut. Dar... E așa, deci e, parcă merge în paralel, știi? Cum se spune, de exemplu, despre, nu știu, dau un exemplu, Jichy și Shalimar, mulți spun, de exemplu, că Magie Noir e foarte asemănător cu Chanel 5, adică cam din zona, deci nu știu, n-am zis ceva. Păi ce bine miroase și așa, sunt extraordinar de mișto parfumurile astea. Și știi ce-mi place foarte mult și la asta și la celălalt? Faza asta cu vai, cu piramidele, piramida olfactivă, nu știu ce, că prima dată se simte. Parfumurile astea parcă vin așa dintr-o dată. Dar trebuie să-mi scormonesc în cap. Că e, seamănă, are ceva dintr-o familie de parfumuri. Da. Fetelor, dacă vă pică în mână sau vă hotărâți să vă comandați ceva așa mai aparte parte de parfumerie, chiar vă recomand. Am rămas mai surprinsă decât mă așteptam de Vioris. Mult mai surprinsă. Nu mă așteptam. Mă așteptam să fie niște parfumuri mișto, dar nu mă așteptam la acest mod. Este acea, cel puțin pentru mine. Stilul sau zona de parfum o văd în zona aceea de elegant, de curat, de parfum bine construit, de parfum rotund, de parfum complet. Asta îmi dă senzația. Foarte mișto. Deci o să mai iau sigur de la ei și o să-mi iau full size. Proiectul de curățenie, cărți, parfumuri și am luat și ceva de mâncare. Da, cu coletul ăsta a fost comic rău de tot. El a fost plin. Este o comandă la Via Natural. Însă, uitați că și ăsta e desfăcut. Au venit șoricei, adică băiețelul meu, el adoră acești biscuiți și adevăr că îmi plac și mie, Bison, Matan Bio. Îmi plac pentru că nu sunt foarte dulce, zice că sunt sursă de fibre, with whole cane sugar cu zahăr de trestie de zahăr, are o grămadă de, cum se cheamă, o certificare aici, este vegan, este produs în Franța, ciocolata vine din surse etice, că știți că este o mare mafie și cu piața asta a ciocolatei și așa. Și din astea au fost trei pachete, oare? Oricum, nu este deja început. Am mai fost aici un pachet de biscuiți, dar tot că a fost tare. Am primit coletul acum 3 zile și zic lui Mihai, fiul meu, zic, mami, zic că îl mai țin puțin, că zic că vreau să fac unboxing la el, zic, și da, el mai venea, da, asta pot să iau, da, asta pot să iau, și bineînțeles că treptat coletul s-a golit. Dar mai am pe aici ceva. Mai sunt acești biscuiți Ludino, tot de la Bison, care e tot așa un brand bio. Apropo, BB Via 7 este codul de reducere care face 7% reducere pentru Via Naturalia. Eu am colaborare cu ei și am fac afiliere cu ei. Și pentru că sunt unul dintre, se pare dintre unul de afiliații buni, am și acest cod de reducere pe care îl împart și cu voi.
Ce are deosebit, ce au deosebit biscuiții ăștia, nu pot să vă spun în momentul ăsta, zice că 25% ciocolată cu lapte. Mie una nu-mi plac foarte mult, dar fiul mi-i plac, mie nu-mi place ciocolata cu lapte, îi plac și asta e mai important și oricum sunt mult mai buni decât acești biscuiți gen, nu știu, fel de biscuiți pe care găsim în comerț. Ce am vrut eu să vă spun de faza asta cu dulciurile bio, e că o considerați să mâncăți mofturi, că tot aia e. Eu să vă spun un singur lucru, se deosebesc la gust. Adică eu am observat, tot mâncând dintre ăștia, cronțănind așa bine, nu sunt genul care să mănânc foarte mult între mese, nu. Mă mai apucă, dar nu tot timpul. La un moment dat, cred că am gustat, nu știu, Eugenii sau biscuiți Oreo, nu știu, băi, și mi s-a părut sordid de dulce. La fel mi-e plăcea cândva Kinder Delice. Am avut o perioadă când mai mâncam Kinder Delice sau chestii pe la Kinder. Vreau să vă spun că acum, când mănânc ceva de la Kinder, mă... am o senzație ciudată în cerul gurii de cât de dulci pot fi în comparație cu asta. Și așa am comparat în capul meu cât zahăr se pune în acele dulciuri și de cât de puțin totuși zahăr se pune. Până la urmă e biscuită, trebuie să pui dulce în el, dar nici în halul acela. Pentru că și eu în ultima vreme ce am mai făcut checuri, ce mai fac eu așa dulciuri foarte rar când fac și văd acolo pe rețetă 5 linguri de zahăr, pe bune, eu pun 2 sau pun una, nu, mi se pare super ciudat la 4-5 ouă să pui 4 sau 5 linguri de zahăr. Chiar dacă rețeta nu ți se poate foarte arătoasă, dar să pun atâta zahăr eu cu mâna mea în mâncare, jame! Așa, și aici mai am sunt sticlele acelea de suc de la Primeal. Bine, așa vin ambalatele, ambalează foarte bine cei de la Via Naturalia. Nu spun acum, apropo de sucuri, bineînțeles că ideal este să mănânci fructul întreg, așa cum e de la lui, să-l roze acolo. Dacă aveți surse, să vă luați fructe cât mai nestropite, netratate, nu știu ce, cu atât mai bine. Cu cât e mărul mai ciupit, mai urât, cu atât e mai sănătos, de fapt. Însă mie îmi place la nebunie nectarul ăsta lor la care nu se adaugă zahăr de caise și care este făcut direct din caise presate, nu din concentrat. Pentru că, îți vă zic cu caise asta o poveste. Când eram eu prin liceu, la un moment dat apăruseră prin magazine acele sucuri Santal, pe care nu așa astăzi să le vedeți, și nu numai Santal, a început să apară mărcile acestea internaționale. Și cum eram noi atunci, ne pregăteam de bac, de teze și nu știu ce, la un moment dat ne zice diriga la astea care erau mai slăbănoage așa din casă, măi, fetelor, mai luați-vă și voi câte un suc, uite, au apărut sucurile astea naturale, zice, mai luați-vă și voi. M-am uitat eu în magazin, să zic că pe vremea aceea erau destul de scumpe. Până am ieșit lui mama, păi am mers cu ea o alimentară ce era pe vremea aia și apăruse Santalul, era de portocale și cred că parcă unul de piersici sau nu știu ce, și am cumpărat. Gustat, da, erau bune la gust, dar și mama se mira și eu mă miram, pentru că în puținele ocazii când am făcut noi suc, că n-au apărut stărcătoarele din prima aia, numai ce obțin n-am avut stărcător. Făceam, de exemplu, când era frate mimic, dădeam mărul, îl dădeam pe răzătoare, era de sticlă, cred că și printre voi ați mai prins, răzătoare de sticlă și ce se aduna acolo, puneai într-un tifon, strângeai și ăla îi dădeai sucul. În niciun caz nu arăta ca sucul ăla de la Santal. Și eu și mama ne uitam, zic, uite ce bine arată ăsta, cum a fi făcut? Și zice pe el că e natural. Ei, și după aia a venit o oră de chimie, la care profa noastră de chimie, nu știu ce ne-a zis așa, și la un moment dat ne-am trezit noi, două amețite din clasă. Au zis, doamne, dar sucurile acelea, nu știu ce, aoleu, a zis, zice, să nu vă aud că beți sucuri, da? Deci asta vorbim de când eram eu în liceu, deci 1990 și ceva. Și ne-a zis, păi alea, uite așa, că se iau fructele alea, se fierb, se face nu știu ce gelatină din ele, care se ține în container. Și femeia ne-a zis, doar, nu știu ce, și pe aia se amestecă cu apă. Nu vezi, fetelor, sucuri de alea, Doamne ferește. Deci, vrei un suc, îți torci acasă o lămâie, pui o linguriță de miere, vergi niște apă cu sifon, apă de sifon sau apă minerală și gata, ți-ai făcut suc. Nu vezi porcării dintre alea, că o să vă umpleți, o să vă îmbolnăviți. Și a avut dreptate femeia, îi dea Dumnezeu sănătate dacă o mai trăi. Că ea ne spunea mereu de toate alimentele astea colorate care abia începuseră să apară pe atunci și ne zicea, nu, măi copii, nu vă luați de astea că vă stricați stomacul și ce, și noi, era la modă, știi, să-ți iei suc, să ai sticlă de plastic sau nu știu ce, să zici că ai suc, Doamne, și acum când mă gândesc, câte
prostie am asimilat noi în felul ăsta, știi, în momentul în care ne-am eliberat de comunism, câte porcării am băgat în alimentație, în obiceiurile noastre de viață. Ei, ăsta este printre acele sucuri care, da, este făcut prin, am zis că prin pasteurizare, ca să reziste atât, cred că scrie pe șponul ăla. Condiții, ia să vedem, piure de caise, suc de struguri, suc de struguri concentrat. Ei, are și suc de struguri concentrat, m-a supărat puțin, apă. Încă vreau să văd dacă este pasteurizat, să știu, domnule, sigur este pasteurizat, că altfel n-are cum să țină tot. Dar măcar nu e, adică nu vreau să spun că nu e făcut ca cel, nu găsesc în puii mei. Nectar, condiție de păstrare, propios, o să mă uit exact la e pe site. Da, sigur. Și se păstrează la frigider. Da, este pasteurizat ăsta. Și nu se adaugă zahăr în el, adică are strict, este produs de tip nectar, are strict zahărul acela natural care este din fructe, adică ce conține fructul. Ei, mai îmi iau așa, asta e cum ar veni berea mea, să zic, sau nu știu, prosteala mea. În rest, nu, în rest sunt o mare băutoare de apă. Apropo, mă duc să-mi umplu paharul de apă ca să terminăm odată cu clipul ăsta. Da, am fost și mi-am luat puțin apă ca să îmi rehidratez. Bun. Da, astea au fost cumpărăturile așa făcute în perioada aceasta. Uitați așa că m-am dat. O să vă dau puțin cu mine, dar cum le-a stat tare mult mi-a plăcut. Tare mult mi-a plăcut. Deci ăsta este cel Black Flower. Vai cât de bine miroase, doamne. E un floral, dar nu e un floral de la... Un floral spre oriental. Dar este atât de bine mixat încât nu, deocamdată nu dau seama ce. Mai trebuie să mă stau un pic. Da, bun. Nu vine să cred că am reușit să fac un daily vlog. Băi, am reușit să fac un daily vlog în ianuarie. Nici nu mă gândeam. Fac și acum ca Jeremy Fragrance. Nu știu că ați văzut că Jeremy Fragrance în mai nou în clipuri mereu e thanks God, thanks Jesus, nu știu ce. Băi, până la urmă, chestia asta cu mulțumirea o practic și eu în ultima, de fapt, cam în ultimul an am avut chestia asta ca mereu să mulțumesc pentru ceea ce am. Să trimit o mulțumire pur și simplu către Univers. Doamne, îți mulțumesc pentru ziua de astăzi, pentru că la câte lucruri se întâmplă jurul nostru și așa, chiar merită să te bucuri de fiecare lucru pe care l-ai, să drămuiești totul cu bucurie și să drămuiești. Atenție, de ce am zis drămuiești? Pentru că după cum ați observat, toate excesele astea n-au adus așa mare minune omenirii, un mare bine. Faptul că chiar vorbeam cu mătușile mele și cu mama, că într-adevăr am avut foarte multe lipsuri în perioada comunistă. Doamne, mi se așa... Dar acum suntem în faza în care există un exces, un exces atât de inutil și atât de nesănătos și suntem atât de tentate că vorbeam și de chestia asta că mâncăm aiurea, intri în supermarket, vezi ceva, uite, oamenii la o anumită vârstă nu mai văd bine pe etichete, toate sunt scrise foarte mic, nu știi de fapt ce cumperi, scrie pe el că e iaurt, dar de fapt nu e iaurt, scrie pe el că este brânză, dar... Baia dacă te uiți în ingrediente și vezi câte porcării are și nu, e o chestie așa care nu mi se pare corectă, nu e nici corectă, dar te și obligă să te informezi foarte, foarte mult. Deci acum, în ziua de astăzi, un consumator trebuie să, adică un consumator, noi oamenii de rând, consumăm mult mai mult timp, sau așa ar trebui, dacă vrem să fim siguri de tot ce mâncăm, de tot ce consumăm, de tot ce băgăm în noi, trebuie să consumăm mult mai mult timp. Deci, nu știu, mă aduc aminte când eram mică și mă trimitea mama să cumpăr pâine. Nu era decât un singur fel de pâine. Nu trebuia să mă gândesc că e pâine cu secară, că e pâine cu nu știu ce. Acum, noi când cumpărăm pâine, ne uităm, mamă, să nu fie cu așa, să nu... Bine. Și oricum, nu avem întotdeauna garanția că luăm neapărat cea mai bună pâine. Și pâinea pe care o face acasă, pentru că mă uitam, de exemplu, la făină, că nici făina, frate, nu mai e cum era odată sau... Nu e poate cum trebuie să fie, știi? Că sunt așa tot felul de divagații între astea și de lucruri care se întâmplă. Dar una peste alta, am reușit să fac acest daily vlog. Mi-am propus ca în acest an să mai am așa, deci am... Nu o să fac daily vlog tot timpul. Oh my God!
deși aș vrea, da, mi-aș dori așa, dacă ar fi cineva să am așa un asistent, Max, Max, transformă-te în cameraman sau Panda, știi? Nu, Max filmează, Panda editează, știi? Și ei să vină după mine să mă mai filmeze, hai, filmați-mă acum, uite, acum fac asta, nu știu ce, ar fi super, dar nu am cum. Dar să încerc să mai fac așa shot-uri de astea, știi, să filmez de luni până vineri, pe aia să postez poate ori vineri seara, o sâmbătă, depinde cum apuc. Nu reușesc să-mi stabilesc un timing de ăsta, gen să postez doar în anumite zile, așa, postez când apuc. Cam asta e. Dacă cineva a mai încercat parfumuri de la Vioris, că sunt sigur că printre voi mai sunt oameni care au încercat parfumuri de la Vioris, chiar spuneți-mi păreri. Eu promit să-i scriu doamnei care creează această gamă, uitați că am numele ei aici, Viorica Opriș, să-i scriu doamnei niște întrebări și apoi să vin cu răspunsuri pe care să vi le prezint și vouă, pentru că mi se pare ceva foarte interesant ce face ea. Și repet, dacă autoritățile astea ale noastre, cine ține cont de toate lucrurile astea, ar sprijini genul ăsta de inițiative, ar fi extraordinar. Extraordinar să fie încurajați oameni care sunt atât de talentați. Doamne, cât de bine miroase parfumul ăsta! Ah, da. Bun, să-mi spuneți cum vi s-a părut daily vlog-ul.